că ați binevoit să vă luați din timp și să participați la conferința organizată de parochia noastră. Ne bucurăm să îl avem, și spun acum pentru prima dată că ne îndrăjduiesc că o să mai fie și alte întâlniri, pe Părintele Arhidiacon Sorin Adrian Mihalache. Știți titlul conferinței, Părinți și adolescenți, război și pace. Menționez încă o dată că, pentru că au ajuns la urechile mele, faptul că unii s-au gândit că această conferință înseamnă să-i tragem de mânecă sau de urechi pe adolescenții noștri sau pe alții. Nu, niciodată o conferință nu este o mustrare. O conferință înseamnă comunicare. Și doar câteva cuvinte despre Părintele Diacon, ca să înțelegeți de ce l-am chemat în mijlocul nostru. Este un om care și-a dedicat o mare parte din viața studiului și nu pentru sine însuși, nu legat de a studia, ci pentru că mai departe ne împărtășește nouă tuturor ceea ce a învățat, ceea ce a experiat de-a lungul vieții și ne folosim fiecare dintre noi de experiența dânsului. Are mai multe studii, mai multe masterate, filozofie, psihologie, matematică, teologie, 2 doctorate, matematică și medicină și al 3-lea teologie este deja, cred că, încă în lucru. Și vă spun acestea pentru că, ca să știți că tot ce înseamnă experiența sa științifică vine să întărească și experiența duhovnicească, teologică. Pentru că acolo unde știința își atinge marginile, acolo intervine ajutorul lui Dumnezeu. Și Părintele Diacon le îmbină pe acestea foarte bine și noi ne dăjduim astăzi să învățăm câte ceva, cât uși de puțin, așa cum spuneau Sfinții Părinți de obicei în pustie, unei mare apă. Părinte, dă-ne un cuvânt să ne mântuim. Așa așteptăm și noi, un cuvânt pe care să-l lucrăm mai departe. Vă mulțumim, Părinte Diacon. Vă predau cuvântul. Dacă am greșit cu ceva, mă completați. Sărmâna, mulțumesc foarte mult pentru invitație, mulțumesc foarte mult pentru căldura cu care am fost primit aici. Ne-am întors de la masă, de la Părintele Mihai, am stat împreună la masă cu doamna. Aseară am dormit foarte bine aici la dumneavoastră. Deci ai un loc liniștit, este minunat, arată foarte bine. Biserica este românească 100%. Totul este foarte frumos. Dăm slavă lui Dumnezeu că există locuri românești de calitatea aceasta, oaze de casă, departe de casă. Tema a fost aleasă de părinți. Eu am propus niște titluri și acesta a fost titlul ales. Erau mai multe teme. Este o temă fierbinte, părinți și adolescenți, război și pace. E o descriere, de fapt, a unei situații. Și eu sunt tată de adolescenți, am 3 băieți și o fată. Fetița e mai mică, are mai puțin de 7 ani. Băieții au 22, 19 împliniți și respectiv 15. Să rămână. Și toți 3 m-au forțat cumva să mă exersez în postura de părinte de adolescent și pe mine și pe soția mea. Și cumva preocuparea aceasta despre raporturile dintre părinți și adolescenți a venit dintr-o necesitate. Câteva lucruri despre conținuturile din această prezentare. După aceea nădăjduiesc că poate vom intra într-o interacțiune pe baza întrebărilor dumneavoastră. Prezentarea are, de fapt, 4 părți mari. Mai întâi o să vedem ce este adolescența, ce reprezintă adolescența. Nu putem face o expunere detaliată asupra adolescenței. O să ne oprim doar asupra câtorva dintre caracteristicile adolescenței. După aceea o să încercăm să punctăm acest război care există între părinți și adolescenți,
O să vedem de ce este război și după aceea o să vorbim despre câteva posibilități de intervenție pentru a face din război pace. Asta e a treia parte. Și a patra parte o să fie cea care cumva e de așteptat, e de înțeles și cumva este și surprinzătoare, poate, cel puțin pentru unii dintre noi, și anume că nimic din ce spunem nu este nou pentru creștinism și că, de fapt, finalul ar fi acesta cu care și începem, că a fi părinte bun de adolescenți coincide cu a fi creștin bun. Practic, unui părinte de adolescent nu îi se cere nimic în plus decât a fi un foarte bun creștin. Și pentru acela care este un creștin bun, pentru acea mamă care este o bună creștină, n-ar trebui să existe o dificultate majoră în a-și educa sau în a-și forma adolescentul. O să încercăm să ajungem la acest înțeles până la final. Mai întâi, ce este adolescența? Vă spuneam că acesta este primul punct. Științele ne spun că adolescența înseamnă o tranziție de la stadiul de copil la stadiul de adult. Și sigur că aici există mai multe posibile subdomenii, mai multe intervale între copilărie și stadiul de adult. Dar trebuie să ținem minte acest lucru. Este o tranziție care este și biologică și emoțională, psihoemoțională. Asta înseamnă că acest copil nu va mai fi așa cum este astăzi. În scurt timp încep transformările sale și această tranziție este biologică, deci se schimbă ceva fundamental în biologia lui și noi știm asta. Noi știm asta și în calitate de părinți, dar știm asta și în calitate de adulți, pentru că noi înșine am trecut prin această transformare. Și această tranziție biologică mai are o componentă foarte importantă, despre care o să vorbim mai mult în seara aceasta, și anume componenta socio-emoțională sau socială. Se întâmplă ceva cu copilul care devine adult, trecând, de fapt, și de la stadiul de persoană în interiorul familiei sale la o persoană deschisă către societate. Și aceasta este o componentă foarte importantă. Când am propus aceste titluri părinților de la Stuttgart și de la Heidelberg, mă așteptam ca alegerile să fie diferite, dar nu au fost diferite. Practic, la Heidelberg mâine va fi o conferință cu titlu identic. Conținutul va fi 100% diferit. Universul adolescenței este atât de mare încât nu e niciun risc de a ne repeta. Mâine vom vorbi despre alte caracteristici ale adolescenților. Astăzi vorbim despre acestea două. Deci este o tranziție biologică și una de ordin social, care ambele îi fac pe adolescenți să fie foarte diferiți de noi, adulții. Și de ce insist asupra acestor diferențe? Pentru că ele sunt motivul pentru care noi intrăm în război cu adolescenții, noi adulții. Aceste deosebiri fundamentale de viziune, de valori, de maniere de a acționa, care sunt înrădăcinate în însăși biologia adolescenților și în biologia noastră. Ce se întâmplă în această tranziție biologică? Și asta este descoperirea extraordinară pe care medicina o face în zilele noastre și este motivul pentru care merită să discutăm despre relațiile dintre adolescenți și părinți. Vedeți, în ultimii 25-30 de ani, medicina a evoluat foarte mult. A apărut această posibilitate de a privi în timpul vieții active
în creierul unei persoane pentru a vedea care sunt particularitățile de funcționare ale sistemului nervos central și ale creierului în mod special. Și lucrul acesta ne dă o capacitate surprinzător de mare de a înțelege ce se întâmplă cu noi în diverse situații. Și acesta este motivul pentru care în ultimii 20 de ani a evoluat foarte mult cunoașterea în general cu privire la om și în special cu privire la adolescenți. Pentru că o perioadă foarte lungă de timp, psihologia nu avea posibilitatea să investigheze fără erori subiective mari convingerile și comportamentele unui adolescent. Știți că psihologia, în general, când investigează un fapt, se lovește de subiect. Un instrument obișnuit în psihologie, de exemplu, este observația, dar observația ar trebui dublată de o explorare efectivă a subiectului. Nu mă pot lua doar după comportamentul lui, trebuie să-l și întreb ce vrea să spună. Când îl întreb ce vrea să spună sau ce vrea să exprime, mă lovesc de eroarea aceasta de autoapreciere. Subiectul, când se autoapreciază, el se poate înșela. Eu nu știu dacă el răspunde la întrebare spunând ce vrea el să cred eu despre dânsul sau spune chiar adevărul, dar oare știe adevărul? Această eroare de apreciere, autoapreciere subiectivă este întâlnită peste tot în psihologie. De când medicina a pus la dispoziția noastră aceste posibilități de investigație a creierului prin imagini, cum este RMN-ul, rezonanța magnetică nucleară funcțională sau computer-tomograful, noi avem posibilitatea să vedem în creierul omului ce se întâmplă în timp real. Acolo el nu mai poate juca teatru. Acolo el este cumva devoalat, scos la lumină. Sigur că această imagistică cerebrală nu spune totul, suntem încă la început, dar spune mai mult decât dacă l-aș fi întrebat pe subiect, doar atât. Să ne spună el ce crede sau ce își dorește. Nu? Și această manieră de investigație a creierului a scos la iveală acest prim adevăr foarte important, la care o să facem referire pe parcursul întâlnirii, și anume faptul că la adolescență creierul se transformă. Există transformări structurale, adică se schimbă modul în care este construit creierul, arhitectura lui se schimbă în anumite zone și se mai schimbă ceva, componenta funcțională a creierului. Și asta se schimbă. Și structura se schimbă, și pachetul de funcții se redistribuie altfel. Dacă acestea sunt schimbările, atunci, în foarte puține momente, noi putem pune comportamentul adolescentului, reacțiile lui emoționale, pe baza alegerilor sale. De multe ori ele sunt condiționări biologice. El este așa pentru că altfel nu are cum să fie. Și o să vedem că are caracteristici adolescentul pe care noi uneori le reproșăm, fără să ne dăm seama că ele sunt acolo, pentru că acesta este stadiul de dezvoltare la care el se află. Marea dramă a adolescentului este că de cele mai multe ori el nu este înțeles chiar de părinții lui. Iar părinții nu-l înțeleg pentru că părinții cred că tot ceea ce face un adolescent, mai ales atunci când se comportă urât, când reacționează, când comentează, când scapă ușa din mână și o trântește, el de fapt se manifestă lipsit de bun simț, lipsit de educație, având o cutezanță obraznică, punând la îndoială autoritatea părinților, făcând mofturi, etc. De fapt, medicina ne spune și studiile acestea ne spun că creierul se schimbă într-atât de mult încât o perioadă semnificativă din viață, care începe odată cu al doilea deceniu și continuă mult până pe la 25 de ani, o perioadă de timp de vreo 15 ani, nu avem în fața noastră un adult
care este responsabil 100% pentru comportamentele lui, și avem o persoană în creștere, în stadiul de conturare, de dezvoltare, care are multe dezechilibre pe care le traversează. Ne-ar ajuta foarte mult să știm acest lucru, pentru că noi nu am intervenit de așa manieră încât să complicăm și mai mult starea adolescentului. De multe ori reacțiile noastre sunt intense, suntem plini de reproși, facem crize de autoritate în fața adolescenților și, de fapt, această manieră de a ne manifesta este exact aceea care complică și mai mult lucrurile. O caracteristică a adolescenților despre care spuneam că vom vorbi este această schimbare a componentei sau a vieții sociale a adolescentului. Viața socială se schimbă. Adolescentul intră într-o altă etapă în care vechile jucării, camera lui, obișnuințele pe care le avea de când era copil, nu-l mai satisfac 100%. Mai degrabă caută prietenii și întâlnirea cu ei sau rețelele de socializare, dacă e cazul, și are un telefon și prietenii sau cunoștințele lui au conturi și poate interacționa cu ei prin intermediul telefonului, atunci va încerca să facă asta. Și noi îl vedem că nu se mai regăsește între jucăriile pe care le avea, între obișnuințele pe care le avea când era copil. Mai mult de atâta sunt autori care scot în evidență faptul că în adolescență copiii care sfârșesc copilăria și încep adolescența au tendința să abandoneze lucrurile reușite din copilărie. Dacă a cântat foarte bine la pian până la 10 ani, 12 ani, are tendința să o lase mai moale cu pianul. Dacă a avut rezultate foarte bune la școală, la o anumită disciplină, matematică sau limba germană, acum are tendința să abandoneze acest efort. Și noi, ca părinți, suntem îngrijorați pentru că avem senzația că copiii noștri au tendința să lepe de exact lucrurile care le asigurau un viitor sau le dădeau o șansă să se dezvolte. Această abandonare a lucrurilor din copilărie, inclusiv cele reușite, sunt specifice adolescenței. Deci se regăsesc foarte mult în peisajul copilăriei, ultimilor stadii de copilărie și începutul adolescenței. În limbaj de specialitate, asta se numește pierderea capacităților de a trăi bucuriile consolidate în copilărie. Și îl vedem că rămâne în cameră și ești un pic trist, deși toate jucările pe care și le-a dorit sunt acolo cu dânsul, pentru că, de fapt, nu este invitat împreună cu colegii lui să iasă undeva la sfârșitul săptămânii. Sau, mai adesea, este trist pentru că nu are telefon mobil să intre în corespondență cu colegii lui de clasă și se simte izolat de dânsi. Și nimic din ceea ce îi oferim noi nu reușește să-i dea o stare de bucurie, pentru că specific adolescenței este această parte socială a vieții, care apare acum cu mai multă pregnanță. El devine mai interesat de componenta socială a vieții. Sigur că avea o componentă socială și înainte. Avea o componentă socială când era cu frații lui. Numai că acum componenta socială ia altă formă. E vorba de interesul sistematic pe care îl are pentru copiii de vârsta lui. Și nu se simte bine și cu adevărat împlinit decât dacă stă cu copiii de vârsta lui. Pentru că de multe ori anturajul nu este reușit, de multe ori la adolescență anturajul nu este reușit, anturajul este mai degrabă de supraviețuire, adică ei au până la urmă în clasă, în fața blocului sau a locuinței sau între prietenii familiei în care sunt, au copii de vârsta lor cu care pot împărtăși câte ceva despre adolescența lor, dar nu sunt prietenii lor ideali.
Anturajul pe care îl au, de cele mai multe ori, este un anturaj de supraviețuire. Adică nu este anturajul pe care ei și l-ar alege. Poate că visează altfel acest anturaj. Dar, mai degrabă decât nimic, este excelent să aibă un anturaj, de orice fel ar fi. Asta este perspectiva adolescentului. Își dorește niște prieteni, oricât de slabi ar fi acești prieteni, oricât de puțin potriviți cu el ar fi, dar să fie niște prieteni de vârsta lui. Cu mici variațiuni, sigur, 1 an, 2 peste, 1 an, 2 sub, dar nu mai mult de 2 ani. Deja încep dificultățile de adaptare, de armonizare, dacă vârsta este mai mare de 2 ani, pentru că creșterea în această perioadă a adolescenței este foarte rapidă și în 2 ani se ia distanță serioasă între două persoane. Și pentru că nu au acest anturaj la modul ideal și pentru că noi tensionăm foarte adesea relația cu copiii noștri, ajunși la adolescență, mai descoperim o caracteristică a adolescenților care ține de acea tranziție biologică de care spuneam, modificări structurale și funcționale ale creierului. Iritabilitatea. Copiii sunt iritabili. Își pierd repede echilibru, starea lor emoțională bună, au tendința de a avea reacții puternice și, în general, emoțiile lor sunt intense și foarte ușor de tulburat. Au această instabilitate emoțională pe care noi, ca părinți, o sesizăm foarte des. Adică starea de bine dispare rapid, se disipește, anxietatea se instalează foarte repede, alteori anxietatea se risipește repede și se instaurează o stare de euforie, totul depinzând de un mesaj, de un videoclip muzical, de o veste referitoare la un eveniment de la sfârșitul săptămânii, etc. Această creștere a iritabilității îi face pe adolescenți să fie destul de greu de gestionat pentru noi ca părinți. Mai ales că noi ca părinți suntem obosiți, avem povara muncii, avem foarte multe responsabilități, nu avem sentimentul că adolescența ar trebui să ne ceară mai mult decât ne-a cerut copilăria. În activitățile pe care le mai desfășor cu părinții, întâlnesc această reacție pe care și eu am avut-o la un moment dat. Noi, ca părinți, simțim că la adolescență ar trebui să ne despovărăm de copii, pentru că ei, iată, ei au ajuns mari acum. În sfârșit ne putem baza pe dânsii. Dar, de fapt, cercetările medicale și psihologice ne spun că la adolescență te poți baza cel mai puțin pe copii. Și atât de mare este nevoia adolescenților de părinți, ei nu o spun, dar ei au nevoie de un adult, nu așa cum suntem noi, ca părinți implicați emoțional și grabnici la mânie. Nu de asta au nevoie de un adult echilibrat, dar ei au nevoie de un adult. Atât de mult au această nevoie de adult, încât foarte puține lucruri reușesc să fie depășite cu succes fără această prezență în viața lor. Vom mai vorbi despre asta. Deci, aceste două caracteristici le au adolescenții. Da? Se schimbă structural și funcțional creierul, asta înseamnă adolescența, de fapt. Putem intra în multe detalii aici, ce modificări se întâmplă, se petrec în creier. În orice caz, sunt modificări care îi face pe adolescenți mai vulnerabili la stres decât un om obișnuit. Și au această preocupare pentru dimensiunea socială a vieții lor, sunt foarte interesați de anturajul de vârsta lor și e grav dacă noi, ca părinți, tăiem posibilitatea conexiunilor cu copiii de vârsta lor. Și mai au această caracteristică a faptului că emoțiile onal sunt instabili, au fluctuații, sunt foarte bine și repede sunt foarte rău. Uneori sunt iritabili, sunt supărați sau nervoși aproape din orice.
Și ar avea nevoie în această perioadă critică de cineva care să fie echilibrat și pregătit să le ofere lucruri. Vom vorbi despre asta. Din păcate, aceste cunoștințe medicale pe care noi le discutăm aici și despre care vom mai vorbi imediat, nu ajung să producă modificări de ordin legislativ. Dacă ar fi să ne gândim la provocări de ordin legislativ care ar fi să se adapteze la aceste descoperiri, ar trebui ca statul german sau român sau oricare alt stat să ofere părinților de adolescenți concedii maternale de 2-3 ani, cum se oferă în perioada în care copilul este proaspăt născut. Atât de mult are adolescentul nevoie de o prezență a unui adult în viața lui. Cel puțin 2 motive sunt aici. Sunt aceste motive de ordin medical despre care vom vorbi și o să vedeți că o să ajungem să discutăm despre nevoia de timp și de resurse din partea părintelui pentru adolescenți, dar părintele nu are nici timp, nici resurse, pentru că muncește. Și ar fi bine să stea 2 ani acasă, să se poată documenta, să se poată ruga, să se poată întări sufletește ca să poată să aibă acest dialog cu o persoană puternică, dar dificilă. Și al doilea motiv pentru care ar merita ca statul să ofere 2 ani de zile concediu unor părinți care sunt de adolescenți este că o educație sănătoasă a adolescenților oferită de părinți acasă îi dă statului înapoi niște adolescenți responsabili, bine maturizați, echilibrați cu cultura muncii, cu cultivarea virtuților. Asta înseamnă cetățeni foarte bine formați. Școala nu face aceste lucruri. Școala poate să transfere diverse competențe tehnice sau cunoștințe de ordin general, dar ea nu formează virtuți, nu creează posibilitatea unor dezvoltări, unor caractere. Pentru asta ar trebui o interacțiune serioasă între adolescenți și părinți, numai că părinții au nevoie de resurse. A treia componentă, care este foarte importantă la adolescenți și care ține iarăși de acestea 2, da, schimbări structurale și funcționale la nivelul creierului și o sensibilitate pe dimensiunea socială, este intensificarea comportamentelor sociale. Adolescenții nu doar că sunt interesați de anturaj de vârsta lor, ei au tendința să dezvolte comportamente sociale cu o intensitate mai mare decât era în copilărie. În copilărie, și știți asta, cine a avut copii știe, cine are copii acum știe. În jurul vârstei de 4, 5, 6, 7 ani chiar, copiii care au o componentă mai reflexivă sau care sunt tactili sau care sunt curioși, uneori pot să stea 1 oră, 40 de minute, 1 oră, 1 oră și jumătate într-o cămăruță a lor, cu 2 jucării în mână, fără să zică nimic. Sunt momentele acelea în care copiii parcă nu sunt în casă. Șoșotesc ei acolo, se joacă cu o păpușă, stau 40 de minute, 1 oră, fără ca părinții să-i simtă. De pe la 4, 5, 6 ani, în funcție de formarea lor, manifestă aceste reprize în care sunt complet răpiți de experiența de joc în raport cu o jucărie sau cu un anumit lucru mai vechi sau mai nou. Pentru adolescenți, acest tip de experiență în singurătate este mult mai rar. Adolescenții își doresc foarte mult să dezvolte comportamente de tip social, adică să se întâlnească cu copiii de vârsta lor și să facă împreună lucruri, să participe împreună la diverse experiențe. Ori acesta este mediul de influență foarte mare dinspre adolescenții din jurul copilului nostru. Și există un transfer foarte mare și de practici culturale, și de vestimentații, și de valori dinspre anturaj către copil, transfer care se face fără prezența noastră. De foarte multe ori, noi ne întrebăm de ce noi avem atât de multe probleme cu adolescenții în condițiile în care noi, când eram adolescenți, nu ne amintim să le fi făcut părinților noștri probleme așa mari.
Dar noi trăim în două lumi complet diferite. Noi, când eram copii, noi nu puteam să ne întâlnim decât cu vecinii noștri, eventual cu rudele noastre, cu copiii din familia mai extinsă, cu verișorii noștri, adică persoane pe care părinții noștri le cunoșteau. Astăzi, telefonul mobil sau șederea într-o țară străină, cum este cazul dumneavoastră, face ca ai noștri copii să se învecineze cu alți copii care au un background cultural care nu are nicio legătură cu identitatea sau coloratura culturală a familiei noastre. Dar nu trebuie să stai în Germania ca să se întâmple acest lucru. Poți să stai în România și să-ți dai copilul la o școală și colegii lui de bancă vor fi oameni care vin din familii care n-au nicio legătură cu amprenta culturală sau spirituală a copilului care pleacă din familia noastră la școală. Acei copii devin, de fapt, mediul și constituie, de fapt, anturajul care exercită o putere de influență foarte mare asupra copilului nostru. Aceste lucruri nu erau posibile în trecut. În trecut, cu cât ne ducem mai în urmă, cu atât acest anturaj îl vom vedea mai puțin. Și există observații științifice foarte rafinate cu privire la această manieră de transfer de la copil la copil a multor lucruri care nu mai trec prin autoritatea părinților. Așa se întâmplă, de fapt, ca noi să ajungem să ne întâlnim cu copiii noștri și ei să ne solicite să cumpere haine care au pe ele inscripțiuni sau culori sau desene care n-au nicio legătură simbolică cu ceea ce noi împărtășim. Și moda, și vestimentația, și muzica, și filmele, și cărțile pe care le citesc, și unele gesturi, și comportamente, și valori sunt asimilate din grupurile acestea de anturaj. Și dacă în școală există și after school, mai există școli cu preschool, adică îl duci la școală înainte de a începe orele, îl lași și la ore și îl lași și după aceea, ca el să facă temele la școală și dacă mai are și un sport de echipă și se duce și la echipa lui de basket, se întâlnește cu alți copii, fiecare venind dintr-un alt mediu cultural și dacă mai au și telefoane mobile și au rețele de socializare, ei se învecinează cu zeci de copii, poate sute, care exercită o putere de influență culturală foarte mare pe care noi nu le putem contracara. Noi stăm cu ei 2 ore pe zi, 3 ore, dacă stăm 3 ore e mult, în care nu interacționăm atât de intens și oricum nu preiau de la noi ceea ce ar trebui să preia, pentru că am spus că transferul se face de la copil la copil, pentru că sunt în perioada în care această dinamică socială este foarte manifestă și pentru ei socialul înseamnă să se apropie de copii de vârsta lor. Și de aici această contrabalansare foarte puternică și senzația noastră că atunci când ne privim adolescentul, cum este îmbrăcat, cum se manifestă, ce muzică ascultă, ce tatuaje își face, dacă, Doamne ferește, se mai și tatuează, avem senzația unui copil străin. El este copilul nostru din punct de vedere genetic, dar este vestimentat și înveșmântat comportamental și simbolic de lumea aceasta. El, după cum îl privesc eu, el pare copilul acestei lumi, el nu pare copilul meu. Intensificarea comportamentelor sociale care este specifică adolescenței, pentru că ei au porțiunile din creier care sunt responsabile de sensibilitatea socială, sunt mai puternic active decât la un adult, fac aceste lucruri posibile. Acum, imaginea nu e prea roz, să zic, dar să știți că psihologii ne spun să stăm un pic liniștiți, să ne calmăm, pentru că toate aceste schimbări, deși se manifestă cu mare intensitate, sunt pasagere. Ele nu vor fi tot timpul așa. În multe privințe, adolescenții aleg ceva, noi intrăm în panică, dar în multe cazuri, ei înșiși leapă de ce au ales. Și cine are părinți de adolescenți știe că uneori un adolescent luni spune ceva,
cu toată convingerea, spunând că mult timp s-a gândit și a luat hotărârea să, puncte, și miercuri spune că a revenit asupra deciziei și că de fapt nu mai face așa, că s-a gândit la altceva. Și săptămâna viitoare mai schimb o dată opțiunea și dacă noi prindem bine acest mecanism, nu o să mai intrăm în panică. Cel puțin nu intrăm în panică de fiecare dată ca și cum auzim deciziile unui adult care au stabilitatea deciziilor noastre. Una din dificultățile pe care noi le resimțim ca părinți în raport cu adolescenții este această păcăleală a aspectului biologic, pentru că ei biologic par adulți, mai ales băieții, dar și fetele. Fetele se împlinesc, băieții se lățesc în numeri și când te uiți la ei, că sunt cât șifonierul, ei au o forță fizică mai mare decât părinții și sentimentul nostru este că ei s-au maturizat. Și așa este, din punct de vedere fizic, ei sunt maturizați. Și asta ne păcălește, pentru că ei, din punct de vedere cerebral, nu sunt maturizați. Și noi avem tendința să spunem propoziția clasică, dar tu nu vezi cât de mare ești? Cum poți să faci așa ceva? Dar, de fapt, maturizarea se întâmplă exact în valurile acestea. Prima dată este fizicul care se maturizează, muscular, din punct de vedere scheletic, fizicul crește și cu o întârziere de aproape 10 ani vine și sistemul nervos în spate. Chiar există o perioadă în care adolescenții au tendința să se lovească pe la mâini, pe la picioare, pentru că se trezesc brusc cu un corp mare pe care nu pot să-l gestioneze. Este ca un șofer care a condus numai la categoria B și după aceea brusc îl pui să conducă tirul. O să ia toate mașinile din parcare, le zgârie pe toate, pentru că mașina e prea mare. Nu o să știe să încadreze în parcare nimic, totul este dat peste cap. Adolescentul pilotează un fel de camion, pentru că corpul lui crește repede, de asta stau și să-și uită în oglindă așa mult. Că stau să se uite în oglindă să vadă cum mai evoluează figura lor. Pentru că au niște semnalmente, uneori cresc urechile, după aia crește nasul și ei sunt îngrijorați că nu știu unde să se oprească, tot fenomenul acesta. Au o problemă de identitate, care este în căutare intensă. Și când și corpul se lungește și se dezvoltă, când trec prin diverse spații mai strâmte ale locuinței, nu mai știu să-și tragă mâinile cum trebuie, că ele sunt ceva mai lungi. Și atunci se lovesc pe la extremități. Este vârsta adolescenței asta. Și în această vârstă adolescenței, alegerile sunt cel puțin exprimate cu mare intensitate, dar ele sunt foarte instabile. Deși când adolescenții vorbesc, pun toată greutatea pe cuvânt și ne dau impresia unor hotărâri decisive, ele sunt totuși foarte pasagere. Și asta ne avertizează psihologii, să nu intrăm în panică, adică să nu reacționăm de fiecare dată ca și cum ar fi ultimul cuvânt. Prima chestiune. Și a doua chestiune, foarte importantă, care vine tot pe linia aceasta. Ce ne mai spun specialiștii în legătură cu această hotărâre a adolescenților este că ar fi bine să echilibrăm reacțiile noastre emoționale pe termen lung, în așa fel încât să construim o relație, pentru că aceasta este aceea care poate să facă schimbări de fond. Ei nu iau hotărâri definitive și nu e bine să reacționăm așa, ca și cum ar fi definitive. Dimpotrivă, să încercăm să rămânem calmi și echilibrați și să construim o relație în pofida acestor hotărâri care sunt foarte fluctuante, ca pe termen lung să putem construi ceva. Haideți să vă spun și despre un experiment care a fost făcut, ca să vedeți cam cum stau lucrurile și de unde știu oamenii că adolescenții au emoții mai intense decât oamenii obișnuiți. Este un studiu în 2013 care a fost făcut. La un loc au fost amestecați adolescenții, preadolescenții și persoanele mature și li s-a oferit acestor persoane posibilitatea de a juca un joc pe computer. Și li s-au dat posibilitatea fiecăruia
să se asocieze cu alții ca să facă echipe și să lucreze în echipă ca să poată să contracareze o echipă adversă și să câștige puncte și bani. Și la un moment dat, din condițiile de joc, operatorul care a organizat experimentul a făcut în așa fel încât fiecare persoană din grupul mare să treacă prin experiența respingerei. Adulții se treacă prin experiența respingerei că nimeni nu vrea să-i ia în grupul lor, tinerii se treacă prin experiența izolării, în situația în care nimeni nu vrea să-i ia în grupul lor, și preadolescenții se treacă prin experiența aceasta a respingerii. Înainte și după această experiență de joc, au fost aplicate chestionare în care subiecții au fost întrebați cu privire la starea lor de spirit. Cum se simt, cât de bine se simt pe o scală de la 1 la 10, spre exemplu. Ce s-a putut observa a fost următorul lucru: cel mai rău s-au simțit adolescenții respinși. Cel mai rău s-au simțit ei. Și graficile ne arată cât de mult a scăzut starea de bine a adolescenților după ce ei au experimentat respingerea celorlalți. Și adulții au resimțit o scădere a stării de spirit. Dar când au fost întrebați de ce nu v-a afectat atât de mult, ei au spus, e doar un joc până la urmă. Mi-a venit și mie rândul să fiu respins. Ce mare lucru, nu? Ei, pentru adolescenți nu era așa. Deși era joc, sentimentul respingerii a fost pentru dânsii mult mai greu de gestionat. Nu? Asta arată, de fapt, că pentru dânsii dimensiunea socială este foarte importantă și că emoțiile sunt mult mai intense decât la un om obișnuit. Și că ei nici nu au posibilitatea să-și gestioneze aceste emoții, spunând, într-un fel de strategie de interpretare terapeutică, e doar un joc. Hai să o las mai moale că exagerez. Hai să mă liniștesc, pentru că nu e decât un joc. Ei nu pot să facă lucrurile acestea cu ușurința cu care un adult procedează. De ce război? Trecem la punctul 2, pentru că am spus că despre adolescență se poate vorbi foarte mult, dar am zugrăvit câteva caracteristici. Acum, a doua chestiune. De ce război? De ce un război între părinți și adolescenți? M-am uitat pe diverse meta-analize. Astăzi avem foarte multe cercetări științifice care sunt minunate. Ele nu adaugă lucruri semnificative față de spiritualitatea creștină. Asta vom vedea la final. Dar știința are un avantaj. Lupa cu care privește ne oferă șansa să detaliem lucruri și înțelegem mai clar cum stau ostilitățile. E bine, dacă facem așa un fel de trecere în revistă a cauzelor pentru care părinții sunt în conflict cu adolescenții, ne ajută foarte mult investigația științifică. Știți de ce? Că s-au făcut studii peste studii în ultimii 20-30 de ani și după aceea, la capătul acestor zeci de studii, s-au făcut cele ce se numesc meta-analize. Meta-analiza este un studiu despre studii. Adică cine vrea să facă o meta-analiză, ia toate studiile care s-au scris într-un domeniu și le citește încă o dată pe toate, le analizează să vadă cât de bine au fost făcute, cât de precis au fost interpretate, le dă la o parte pe cele slabe și se concentrează doar pe cele bune și foarte bune. Care e avantajul meta-analizelor? Este că se bazează pe studii sănătoase, puternice, bine făcute și cumulează investigațiile făcute de cercetătorii din acele studii pe mii de subiecti. Asta înseamnă o bază de date foarte mare care oferă posibilitatea extragerii unui adevăr de categorie mai mare, mai tare, mai acurat. Ei bine, aceste meta-analize scot în evidență 4 cauze des întâlnite în conflictele dintre părinți și adolescenți. Comunicarea deficitară este foarte des întâlnită ca una din cauzele pentru care părinții
intră în conflict cu adolescenții. Când spunem deficitar, ne referim și deficitar ca timp și deficitar ca și calitate a comunicării. Pentru că o comunicare deficitară înseamnă o comunicare de 2 ori pe săptămână. Indiferent cât de bună este, e deficitară ca timp. Și deficitară poate fi și în situația în care noi timp petrecem de luni până sâmbătă sau duminică câte 3 ore pe zi, dar nu comunicăm deloc. Asta e tot comunicare deficitară. Uneori nu ne întâlnim decât de 2 ori pe săptămână, foarte puțin adică, și alte ori ne întâlnim foarte des, dar nu comunicăm. Amândouă sunt deficitare. Ce înseamnă, de fapt, să te întâlnești mult cu un adolescent și să nu comunici? E această flecăreală, această discuție despre nimic, în care nici eu nu mă autodezvălui, să zic lucruri formative despre mine, nici adolescentul nu vorbește sincer despre el, dar nici eu nu investighez lipsa lui de sinceritate. Ca un medic care primește un pacient în cabinet, vede simptomatologia și nu o explorează. O vede și îl lasă să plece. Eu văd că adolescentul mă evită, văd că adolescentul mă minte și las totul așa cum este. Asta este o relație deficitară. Acum, cine dorește să aibă o relație bună cu copilul, cu adolescentul, va vedea imediat cum încearcă să facă lucrul acesta, că avem nevoie uneori de 6 ore de discuții despre nimicuri, ca în ultimele 20 de minute să aterizăm și noi în subiectul care ne interesează. Nu poți să te duci la adolescent din prima cu ce te interesează, că nu se deschide. E ca la o întâlnire de business, nu poți să treci direct la business. Știți, în cultura europeană se spune că business-ul îl discuți la desert, nu e la felul întâi. La felul întâi îl lași pe celălalt să vorbească, la felul doi mai zici și tu ceva despre tine. Dar nu despre business. Despre business este lipsit de eleganță să vorbești până la desert. Nu? Cu cât vorbești mai repede, cu atât ai șansa să ți se împlinească mai puțin, pentru că ai o tehnică prea brutală. Nu? La adolescenți e la fel. Adolescentul trebuie să vorbească despre lumea lui, dar pe mine nu mă interesează lucrul acesta. Dar e esențial să vorbească, să se simte în largul lui, ca la sfârșit să ajung și eu pentru cele 20 de minute să vorbesc. De asta, cine are timp puțin pentru o relație, are tot relație deficitară, chiar dacă relaționează bine cu adolescentul, pentru că nu are timp să consume cele 6 ore de fleacuri ca să ajungă la miez. El rămâne într-o relație bunicică cu adolescentul, dar nu ajunge la miez pentru că are timp prea puțin. Deci comunicarea deficitară este o. Și a treia componentă a comunicării deficitare, pe care eu o întâlnesc cel mai des în atelierele astea pe care le mai fac, este că părinții nu mai știu să comunice cu adolescenți. Aici este și specificitatea adolescenței care astăzi ne cere mai mult decât în trecut și este și puțina noastră disponibilitate de a comunica cu adolescentul nostru folosindu-ne toate resursele de comunicare. Dar despre asta o să vorbim un pic mai încolo, către final. A doua cauză a războiului dintre adolescenți și părinți este diferența de valori și priorități. Noi vedem altfel valorile și ierarhia lor, adolescenții văd altfel ierarhia valorilor, noi punem niște priorități, ei pun alte priorități. Și sigur că da, aici există un vector foarte important, este ceea ce ne cere lumea sau cultura contemporană să facem. Noi nu răspundem tot timpul acestui vector de influență mare, dar adolescenții sunt pasibili de influență culturală foarte mare. Și lucrul acesta e ușor de întrevăzut. Părinților de la ateliere le mai spun acest exemplu foarte simplu. Uitați-vă în producțiile de... eventual după pauză. Le spun părinților să se uite la reclamele publicitare, de exemplu, la producțiile de film, la producțiile de muzică, video și să vadă că cea mai mare parte din articolele vestimentare
articolele destinate marketingului, care sunt prezente în reclamele publicitare, în reclamele stradale, cea mai mare parte din filmele care se produc și din piesele muzicale care se produc și se pun în circulație sunt adresate adolescenților, nu adulților. De ce cele mai multe reclame publicitare se adresează adolescenților? Pentru că nu e normal. De ce nu e normal? În mod normal, publicitatea trebuie făcută către cine are bani să cumpere. De ce se adresează copiilor și adolescenților? Pentru că, de fapt, copiii și adolescenții sunt foarte ușor de cucerit din punct de vedere emoțional și sigur că ei nu au bani să cumpere, dar după aceea merg la cei care au bani. Dar de ce nu se adresează reclama nouă ca să cumpărăm? Pentru că pe noi nu ne cucerește. Pe noi nu ne cucerește reclama publicitară. Ați văzut o reclamă publicitară care se spune, ești mamă? Da. Ai adolescent? Da. Cumpăre, te rog, o geacă, care este cu adevărat până. O să-i faci o bucurie extraordinară. Sau ești tată? Da. Ai adolescent? Da. Ia telefonul ăsta pentru copilul tău. O să se bucure. Vedeți cum râdeți? E clar că pe noi nu ne cuceresc reclamele astea, nu? Și atunci ele se adresează copiilor. Ori influența este foarte puternică. Dacă și adulții răspund conformându-se reclamelor publicitare, vă dați seama cum răspund adolescenții. Nu? Și în cazul acesta există diferențe foarte mari între adolescenți și părinți. Pentru că reclamele publicitare se adresează lor, nouă dacă ni s-ar adresa nu ne-ar cuceri în niciun chip, ei vin deja cuceriți și diferența de viziune s-a instalat deja. Nu? La câte concerte nu vor să meargă copiii noștri și noi ne întrebăm, dar la ce se folosește? 40.000 de oameni într-un stadion ascultând muzică 3 zile. Care e ideea, de fapt? Oricum, sistemul nervos și urechea sunt super agresate pentru că decibeli acolo sunt mult peste limită, etc., etc. Nu mai vorbim de celelalte comportamente de risc. Da? Dintotdeauna a fost un conflict generațional, dar astăzi este mult mai puternic acest conflict. Pentru că în trecut, copilul meu, în fața blocului, avea influențe de la 3 alți copii. Erau 2 copii de la etajul 2 și un copil de la parter. Cei de la etajul 2 erau colegii unui coleg de la mine de la serviciu, soția lui o cunosc, veneau dintr-o arie cam culturală asemănătoare cu ceea ce aveam eu. Cel de la parter era mai retras, cam atâția erau copiii care își influențau. Și dacă unul era periculos, mă duceam și îl mustram și îi spuneam copilului meu să nu se mai joace cu acela. Dar astăzi sunt zeci, sunt sute, sunt mii de vectori culturali care se dau prin telefonul mobil la vederea copilului, se oferă. Există copiii cu care spuneam că interacționează la școală, la sporturile de echipă și în cazul acesta importul cultural al copilului meu este mult mai mare decât ceea ce era în trecut și atunci conflictul dintre generații este considerabil mai mare, se adâncește mai mult, mai ales că civilizația progresează foarte tare, foarte rapid. Nu? Copiii sunt copiii prezentului, noi venim cu experiența noastră din urmă, tendința noastră este să apăsăm pe frână, ei vor să apase pe accelerație. Și mașina se strică, mașina numită familie, că se strică. Mai este și viziunea care ține de experiență, pentru că noi avem altă experiență, ei au altă experiență. Când noi le spunem că nu ne place și nu e bine, ei ne spun, dar de câte ori ai făcut ca să vezi dacă e frumos? Tu ai fost la un concert cu 40.000 pe stadion și atunci dacă n-ai fost, de ce vorbești? E simplu, cumva, pentru că imediat fac trimitere la experiență și spun, tu n-ai avut experiență, deci nu poți să judeci lucrurile respective. A treia condiție de război este autonomia și independența. Adolescenții resimt această nevoie de autonomie, această nevoie de independență. Aici se cuvine să spunem un lucru. Psihologii ne asigură despre faptul că toate aceste comportamente pe care le au adolescenții, inclusiv tendința spre comportamente de risc, intenția lor de a-și manifesta autonomia sau independența, acestea nu sunt altceva sau ar fi bine să le privim ca fiind tendințe de a se adapta
la această lume. Când spuneam că adolescentul ia o hotărâre și peste 3 zile schimbă. Când spuneam că adolescenta astăzi vrea să-și vopsească părul verde și peste o săptămână îl face galben și după aceea revine la culoarea obișnuită. Când vorbim despre lucrurile acestea, de fapt vorbim despre diverse forme ale adolescenților de a testa identități pe care își proiectează că le-ar putea avea și pe care, dacă nu le simt potrivite, le abandonează. De asta, și acesta este al doilea motiv pentru care psihologii ne spun să nu reacționăm brutal, ca și cum decizia este luată, nu doar pentru faptul că e foarte probabil ca ea să se schimbe, că ei sunt instabili de multe ori, ci și pentru faptul că ar trebui să înțelegem că toate aceste testări sunt încercări ale adolescentului de a-și găsi o identitate alta decât cea din copilărie. Pentru că el știe și noi știm că el nu mai este copil și el trebuie să-și descopere locul său și felul său de a fi. Tiparul feminin, de exemplu, este o chestiune care trebuie explorată de către o fată. Că există un tipar feminin și există un alt tipar feminin. Sunt mai multe forme de manifestare a femininului. Eu s-ar putea să am o fată care explorează tiparul ei feminin ca să-și dea seama care e locul ei. Până la urmă, ea cine este? Ea este fata care își pune o pereche de pantaloni și un tricou mai larg și se duce la întâlnirea cu prietenii și este motorul echipei și ia decizii și vorbește și are puterea să spună ce gândește, sau își pune o fustă și o bluză și este în second position, este în spate, e discretă, vorbește puțin, are capacități intuitive, la sfârșit spune lucruri esențiale. Ea care este, de fapt? Cum se manifestă femininul? Adolescenții își caută modelul, băieții își caută și ei un model. Când caută modelul, mai derapează. Mai într-un păr verde, mai într-un cercel, mai într-un tatuaj, uneori niște pantaloni care nu știu de unde i-a luat, dar parcă este extraterestru. Eu trebuie să aștept cu răbdare ca el să-și testeze aceste forme de identitate și să nu reacționez ca și cum el s-a hotărât și de acum până la pensie o să meargă cu pantalonii aceia. Că noi așa reacționăm. Noi reacționăm ca și cum decizia este luată și de acum o să mă fac de râs în tot landul, când o să te vadă pe tine cum ești îmbrăcat. Mai scrie și numele tău, numele nostru de familie, e scris pe spate. Toată lumea știe că ești al meu. Aici, în interiorul problemei autonomiei și a independenței, este și chestiunea controlului. Controlul pe care noi vrem să-l exercităm. În general, părinții sunt într-o criză. Cum se manifestă asta? Crește copilul, cresc pretențiile lui de autonomie, eu strâng capacul și mai tare. El vrea mai multă autonomie, eu strâng și mai tare capacul. El îmi spune, da, eu am 14 ani. Și eu spun, da, tot 25 de ani sunt între noi, că și eu am crescut. Adică tu aveai 10, eu aveam 35, tu acum ai 14, eu am 39. Diferența e aceeași. Stai liniștit. Pentru mine tot copil ești. Dar sunt părinți care chiar insistă cu asta. Copil vei fi și când vei ieși la pensie, tot copilul meu ești. E o problemă aici. Pentru că, de fapt, psihologic, ni se recomandă ca noi să recunoaștem adolescența. Și spunem, uite, ești mult mai mare, ai crescut. Ai alte îndatoriri, dar ai și alte libertăți acasă. Când încercăm să-i păstrăm în stadiu de copil, neglijând, de fapt, realitatea că ei sunt adolescenți, noi nu le facem bine. Pentru că ei știu că sunt adolescenți. Corpul lor s-a schimbat. Ei își dau seama că nu mai sunt copii. Și când ne văd pe noi că îi facem pe dânsii copii, ei spun despre noi că suntem copii. Că noi nu ne-am maturizat. Tot așa cum atunci când ei își pun un cercel și noi reacționăm de aude tot cartierul, noi suntem adolescenți. De ce? Că adolescenții au emoții intense și nu își manifestă echilibrat starea de spirit. Adultul se diferențiază de adolescent prin capacitatea lui de control, de echilibru.
ideea că o să-ți scoți tu acest cercel din ureche, mai devreme sau mai târziu. Această stare așezată vine dintr-o stabilitate care este specifică adultului. Uneori noi reacționăm ca și cum noi suntem adolescenții și am văzut situații în care fata vine și spune mamei, mamă, lasă că o să fie bine, mă. În cazul acesta e clar că mama este adolescenta și fata e mama care încearcă să o echilibreze pe mămica ei. Deci suntem departe cu reacțiile acestea emoționale. Și a patra chestiune pe care meta-analizele o scot în evidență cu privire la cauzele posibile ale războiului dintre părinți și adolescenți este stresul și presiunea pe care și adolescentul și părintele o simt în mod diferit. Părintele are stres dinspre serviciu, stres dinspre obligațiile casei și stres dinspre adolescent, care în general se manifestă neașteptat. Și adolescentul are stres dinspre școală, uneori nu este acesta primul factor de stres, dinspre anturaj și dinspre părinte, părintele care reacționează la alegerile lui. Pentru un adolescent este mult mai stresant faptul că sâmbătă are o petrecere și nu știe dacă Adidas și cei noi se potrivesc la pantaloni pe care îi are. Asta este o mare problemă. Și stă și întoarce problema pe toate fețele, pentru că acolo, în anturajul lui, vor veni oameni care, el știe deja, o să se ia de pantalonii lui. Că e un fel de comitet internațional de estetică a vestimentației acolo la dânsii în grup. Și judecă pe toată lumea și iau pe toți la rând și bineînțeles că el nu va scăpa. Și toată petrecerea asta la care tot a visat de la începutul lunii decembrie că se va duce, e dată peste cap de pantaloni. Deci, totul stă în niște detalii pe care noi nu le înțelegem. Pentru noi lucrurile astea sunt derizorii, dar tocmai asta este diferența între noi și ei. Da? Și când ei stau și se gândesc la pantaloni, noi vedem luni că se gândesc la pantaloni, marți se gândesc la pantaloni și miercuri tot la pantaloni. Și joi noi le spunem, că nu mai rezistăm. Auzi, niciodată nu te-am văzut gândindu-te la meseria ta, cum te gândești la pantalonii ăștia. Ai dat atâtea teze, ai fost în atâtea locuri, atâtea note mici ai primit, ți-au spus profesorii niște lucruri formidabile despre cariera ta, niciodată nu te-ai gândit așa serios. Da? Eu cred că tu nu ești pregătit pentru viață acum. Tu crezi că așa o să-ți faci o carieră gândindu-te la pantaloni? Tu știi câte greutăți vor veni în viața ta? În momentul în care facem acest gen de observații, suntem complet în afara poveștii, suntem în alt serial. Nu avem nicio legătură cu realitatea, pentru că realitatea lui este legată de pantaloni. Și când noi neglijăm asta, noi de fapt pierdem în relația cu el, foarte mult. Noi trebuie să luăm lucrurile în serios. Trebuie să coborâm la nivelul acestei povești și să rămânem legați de pantaloni. Să devină pantalonii lui problema mea. Să discutăm despre asta. Sigur că după ce pleacă, mă duc și îmbrățișez soția și îi răcânesc ei în ureche, acolo, în șoapte, în apartament, m-am săturat de pantaloni și de probleme. Dar la momentul respectiv, când suntem în poveste, noi trebuie să manifestăm această flexibilitate de a lua lucrurile în serios. Nu poți să-i spui unui adolescent care a fost părăsit de iubita lui, tu știi câte prieteni am avut eu și acum când mă uit în urmă, îmi dau seama că 90% din timp am pierdut vremea, că de fapt adevărata prietenă și viitoarea ta soție undeva pe la facultate, în ultimul an, deci lasă, acum că nu contează nimic. Nu sunt în poveste, eu sunt complet separat de problema lui sufletească. Azi așa, pantalonii nu contează, mâine așa, prietena nu e importantă și el are sentimentul că eu nu-l înțeleg absolut deloc și nu are cu cine să vorbească. Pentru că, de fapt, noi nu avem capacitatea să coborâm și să rămânem în poveste, 100%. Dar, pentru că acestea nu le abordăm cu toată seriozitatea, totuși dorim să discutăm despre unele lucruri, cum ar fi intimitatea, problema credinței, când te-ai spovedit ultima dată, dar eu despre celelalte lucruri nu vreau să vorbesc, că celelalte sunt derizorii. Acest tratament nu e corect.
Pentru că pentru dânsul problema aceea a pantalonilor și a prietenii lui erau foarte importante, eu le-am neglijat și el a închis ușa la toate subiectele. Nu mai vrea să vorbească cu mine. Da? Mai există două chestiuni care, în fine, complică și mai mult problemele, pentru că am zis comunicare deficitară, diferențe de valori și priorități, conflictul generațional, autonomie și independență cu problema controlului, da? Că noi vrem să controlăm și e important că vrem să controlăm. Problema este cum controlăm, că e bine să controlezi într-o manieră în care și celălalt acceptă să fie controlat. Dacă vrei să controlezi și celălalt nu vrea să fie controlat în maniera respectivă, e abuz. E abuz de putere. Da? Și stresul și presiunea, despre care spuneam că toți avem stres și el este stresat. La Heidelberg o să vorbim despre asta. Adolescența are ca stare definitorie stresul. Biologia adolescentului este o biologie care este caracterizată de stres. Pentru că este adrenarhie, se numește. Este autoritatea totală sau maximă a hormonilor eliberați de glandele suprarenale. Primul în top este cortizolul, care este hormonul stresului. Adolescența este caracterizată de această adrenarhie, adică de preponderența cortizolului și a hormonilor suprarenali în organism. Asta înseamnă o stare de stres din oficiu. Adolescentul este stresat din oficiu. Și eu când îl iau peste picior, îl ignor, îl ironizez, sunt ostil, îl critic, eu de fapt nu înțeleg deloc fondul lui biologic. Și greșesc foarte tare aici. Știți că la unele cabinete medicale, nu știu dacă în Germania, dar în România, la clinicile private am văzut asta, dacă la rând se așează un bolnav de diabet, el are întâietate, el trece în față. Pentru că diabeticii au rezerva de răbdare foarte mică, se tulbură foarte repede, le crește glicemia, ei riscă să facă un șoc din punctul ăsta de vedere. Și dacă cineva vine și este diabetic, trece în față, nu așteaptă. Adolescentul este într-o zonă dintre asta, în care el are nevoi speciale, este o persoană foarte ușor de stresat, foarte stresabilă. Noi ar trebui să luăm asta ca un fel de caracteristică biologică peste care n-ar trebui să trecem. Nu poți să-i reproșezi unei persoane că e diabetică. E ca și cum îi cere unui om care are un picior să meargă mai repede. Îi spune adolescentului, fii calm, echilibrează-te, liniștește-te, gândește. E absurd, pentru că el nu poate. El este într-o perioadă a vieții în care este foarte stresabil. Sigur că poate gândi, dar nu când îi spun eu. Sigur că se poate adapta, dar nu așa. Are nevoie de mecanisme, de experiențe, am nevoie să-i arăt răbdare. El crește treptat. Mecanismul acesta de maturizare durează. Medicina spune că durează până la 25 de ani, adolescența. La 25 de ani se termină maturizarea cortexului prefrontal. Și atunci, peste acestea 4, mai sunt 2 care complică lucrurile. Este un fel de dezacord exprimat. Noi declarăm oficial că noi nu suntem de acord. În general, părinții adolescenților spun, eu nu sunt de acord cu nimic. Cu nimic din ce faci, cu nimic din ce ieși, din ce spui. Din ce... și ce facem? Luăm o povară enormă de pe umerii noștri și o plasăm pe umerii lui, el care și așa are probleme de gestiunea stresului. Mulți părinți spun așa, ce stres, domnule, că te duci și stai la școală, în bancă și scrii, dacă mai scrii ceva. Acum sunt unii care înregistrează cursul cu telefonul și gata. Eu am stres, că am echipă, am serviciu, am responsabilități. Eu fac un pod, dacă podul se prăbușește, eu intru în închisoare, eu fac penitenciar. La mine e stresul, că trebuie să plătesc chiria, trebuie să plătesc. Tu ce stres ai? Dar el nu are nevoie de greutăți care să aibă cauza stresului la dânsele. El are stresul în însăși fiziologia lui. Așa e funcțional el. Pe lângă acest dezacord exprimat, care complică foarte mult lucrurile, păi și ce ar fi trebuit să punem în schimb? Păi să nu afirmăm acest dezacord. De ce? Ca să-l tăinuim? Nu, pentru că dacă îl spunem, ce am rezolvat?
Adică cineva are o rană și noi vrem să-i arătăm că are rana și îl lovim încă o dată acolo ca să vedem, uite, cam asta e rana ta. Dar el știe că e acolo rana, nu? Și atunci ce ar fi bine să fac? Să păstrez acest dezacord în mine și să văd cum pot să fac, să adaptez relația, să creștem relația, ca să ajung să atenuez aceste lucruri, nu? Nu pot să sting tot incendiul, dar pot să salvez niște lucruri din cele care ard deja. Da? Nu pot să rezolv cu totul boala, dar măcar să scad daunele colaterale, să fac ceva în privința asta. Nu? Așa mi-afirm diferența clară față de celălalt și cu asta ce am rezolvat? Am tensionat și mai mult relația dintre noi. Și a doua chestiune care complică cele 4 de care am spus este ostilitatea. Ostilitatea care e un plus de rău peste toate relele. Vine adolescentul la părinți și îi spune, vreau să merg la o petrecere. Și părinții s-au înțeles că nu-l lasă. Nu-i spun, îmi pare rău, nu poți să mergi. Mă doare sufletul că nu o să te las, pentru că știu că ți-ai dori, putem vorbi despre asta, chiar aș fi vrut să te las, dar nu pot. Ei nu spun așa. Ei explodează, sunt iritați și spun acel nu cu ostilitate. Nu era un răspuns greu de dus în sine. Dacă îl scriai pe hârtie și era un răspuns greu de dus, pentru că el își dorea să meargă. Dar acum, pe lângă refuz, dacă mai adaugi și emoții negative și îl spui așa stropșit, cu ostilitate, asta e și mai greu de dus. Adică acolo absența iubirii este evidentă. Adică spui nu cu dispreț pentru petrecerea respectivă sau pentru prietenii mei sau pentru... E foarte greu de gestionat asta. Sigur că noi nu avem dispreț pentru dânsul, noi avem dispreț pentru lumea lui, lumea din jurul lui, noi nu avem pentru el ceva, dar el nu se sesizează asta. El se sesizează disprețul nostru care complică și mai mult metabolismul acestei experiențe negative. Că experiența unui refuz e deja greu de metabolizat. Acum, dacă îi mai spun și într-o formă dintre asta desconsideratoare, pentru depreciativă pentru celălalt, ce-am făcut? Ce-am obținut? Nu? Cum facem pace? Al 3-lea punct, ne apropiem de final. Cam o oră și un sfert o să dureze totul, deci mai sunt vreo 10 minute. Există 2 realități foarte importante în educație, în intervenție. Mai întâi este starea cu care eu acționez și după aceea este relația pe care o avem noi. Astea sunt definitorii în raport cu adolescenți. Nu pot să încep să am o intervenție înțeleaptă în viața unui adolescent dacă starea mea nu e pusă în ordine. Dacă eu sunt o persoană conflictogenă, sunt cu orgoliu rănit, țin minte ce mi-ai spus săptămâna trecută, vreau să mă revanșez pe tine pentru că ai fost nesimțit 3 zile, acum vreo 2 luni și vreau să-ți dau o lecție, sau când mă supăr, nu vorbesc vreo 2 zile cu tine. Dacă sunt în zona aceasta unor emoții negative, intense, dacă eu nu reușesc să mă gestionez, eu nu pot să relaționez cu adolescentul de maniera în care lui să-i folosească. Și a doua chestiune foarte importantă este accentul pe relație, nu pe educație. Mai întâi este relația și după aceea este educația. Dacă nu avem o relație, nu putem face educație. Indiferent ce vreau să-i transmit și cu atât mai mult lucruri profunde, nu pot să transmit dacă n-am relație. Și atunci o perioadă de timp trebuie să pun pauză la educație ca să mă concentrez pe relație, să ne putem recâștiga încrederea și după aceea, încet, încet, să încep să-i transmit ceva. Uneori am nevoie de ani de zile ca să repar lucrurile pe care le-am făcut, neglijențele pe care le-am manifestat și după aceea, încet, încet, să încep să-i dau picătură cu picătură, pentru că mai mult, dacă i-aș da, refuză. Nu. Știți cum e? Când o persoană stă undeva în frig după ce a făcut ascensiune la temperaturi scăzute, dacă îl iei și îl bagi la cald imediat, moare.
sau zonele degenerate sunt pierdute definitiv, el trebuie adus încet, la o temperatură rezonabilă. Dacă relația a fost moartă în ultima vreme, noi nu putem brusc să începem să discutăm despre lucruri. Eu trebuie să-mi recunosc această greșeală și să construim o perioadă lungă de timp. De exemplu, dacă vrem să-i reglăm emoțional pe copii, ne spun studiile că foarte important este ca ai noștri copii să vadă la noi reglaj emoțional. Adică dacă eu nu sunt echilibrat emoțional și vreau să-l fac pe copilul meu să fie echilibrat emoțional, el niciodată nu va învăța asta. Pentru că el nu mă vede pe mine cum să fiu echilibrat emoțional. El trebuie să vadă la mine cum diriguiesc eu momentele în care sunt frustrat, nervos și cum eu mă liniștesc, cum eu trec peste excesele mele, cum îmi cer iertare. Și dacă el vede asta la mine, atunci este pentru dânsul o lecție din care nu va învăța imediat, va învăța în următorii 5-6 ani, dar va învăța în viitor cum să-și regleze el reacțiile emoționale. Al doilea factor care îi ajută pe adolescenți să-și regleze emoțiile în timp este însăși realitatea în care noi relaționăm, nu doar felul în care eu îmi echilibrez emoțiile la întâlnirea cu tot felul de fapte ale zilei. Nu, la felul în care eu sunt reglat emoțional când relaționez cu dânsul. Și la felul în care îi transmit eu lucruri. Și la felul în care reacționez la ce îmi spune el. El, în relația noastră, vede acest lucru. Da? Și abia a treia chestiune, care iarăși nu ține de adolescent, ține de întreg spațiul casnic, e ceea ce se numește climatul emoțional. Cum arată casa? Este o casă a oamenilor liniștiți sau o casă a oamenilor plini de frustrări care seara își rezolvă problemele de peste zi? Cum arată climatul emoțional? Este safe pentru copil? Se simte adolescentul în siguranță? Sau este teamă să deschidă gura pentru că după aceea, în următoarele 30 de minute, vor vorbi părinții și o să-i spună tot felul de lucruri care sunt deranjante pentru ei? Cum arată acest climat emoțional? Este o casă a odihnei? El reușește să-și plece capul și să se odihnească? Există momente în care celebrăm ceva? Ne bucurăm unii pentru alții? Sau tot timpul suntem pregătiți să rezolvăm problemele din trecut? Pentru că sunt situații în care mama face o plăcintă, dar după aceea când se așează toți la masă și îi vede pe toți așa, începe să spună: n-ai făcut curat, cum ai zis, am fost la școală, nota e mică la geografie, doamna mi-a spus că ai 3 absențe, trebuie să duci gunoiul, vezi că de săptămâna trecută ai promis și n-ai făcut. Și celebrarea de acasă, care ar trebui să fie, de fapt, un moment al odihnei, se transformă într-un fel de tribunal în care toată lumea rezolvă probleme. Administrativ este extraordinar, familia este un excelent sit de antrenament, de performanță, de capacități, de management, numai de dragoste nu. Odihnă și bunăvoință și bunăstare sufletească acolo nu este. Acest climat emoțional este foarte important. Nu avem timp să intrăm acum în detalii, dar în pilda fiului risipitor, argații se bucurau de pâine acasă. Acesta este elementul care l-a făcut pe fiul risipitor să se întoarcă acasă. El și-a venit în sine zicând: câți argați ai tatălui meu sunt îndestulați de pâine. Dar dacă ar fi spus așa: decât să mă duc acasă la tatăl meu și să fiu bătut cu lanțul și înfometat cum sunt argații lui, mai bine stau aici și mănânc roșcove. Dacă climatul de acasă era unul rece, plin de observații, plin de inchiziții, de tot felul, nu s-ar fi întors acasă. Iubirea și climatul emoțional de acasă este un reper care îl va ajuta pe adolescent să descopere ce îi lipsește când va fi departe de casă. O să-i se facă dor de noi pentru că am adunat multe amintiri frumoase împreună acasă. Dacă acasă facem tribunal și facem observații despre teme, despre curățenie, când va pleca de acasă nu o să-i fie dor să se întoarcă. Dimpotrivă, orice persoană care îl îmbrățișează o să-l câștige. Pentru că nimeni nu i-a zis acasă că ești bun,
O să-i spună unul de pe stradă, cu un cazier penal bogat, tu ești un băiat de treabă. Și o să-l câștige imediat. Pentru că lui nu i-a spus nimeni până acum că e bun de ceva. Tot ce ofer eu acasă din plin, îl imunizează pentru viitoarele pericole. Tot ce nu-i ofer eu acasă, îl vulnerabilizează și oricine îi oferă ceva din ceea ce eu nu i-am dat, îl va câștiga foarte ușor. Sunt cercetări care spun că dacă părinții își îmbrățișează copiii, copiii sunt mai puternici și pot judeca mai rațional calitatea unei relații de iubire mai târziu. Dar dacă pe dânsul nu l-a îmbrățișat nimeni, mama nu i-a trecut niciodată mâna prin păr și el la 14 ani, 16 ani se îndrăgostește de o fată și aceea îi dă odată mâna prin păr, el o să spună, asta e relația mea de dragoste cu adevărat, asta este cu adevărat povestea mea de dragoste, pentru că lui i-a dat cineva mâna prin păr. Pentru că asupra lui nu s-a manifestat nimeni cu dragoste. Înțelegeți? Și din punctul acesta de vedere este foarte important climatul emoțional acasă. Ce ne trebuie pentru asta? Avem nevoie de timp, am spus deja, e nevoie de disponibilitate, vedeți, e nevoie de energie pentru familie. Nu intrăm aici în discuții, că am putea discuta despre cultura de consum și civilizația prosperă în care dumneavoastră trăiți și pe care noi ne grăbim să o ajungem din urmă cu mai puțin succes, în care muncim foarte mult și serviciul ne obosește, serviciul ne epuizează resursele. Noi suntem angajați foarte buni, suntem mai performanți și mai competitivi decât cei din țară, dar în același timp suntem mai puțin disponibili emoțional pentru a investi în relația cu copiii acasă. Și copiii au nevoie de această energie, pentru că ați văzut, adolescenții sunt așa, fluctuanți, și e nevoie de cineva care să manifeste stabilitate. Asta înseamnă reziliență, adică el să lovească cu pumnul și eu să nu reacționez la modul, nu mă gândesc la modul fizic, ci mă gândesc la modul emoțional. El să aibă o reacție brutală și eu să rămân așezat. Foarte multe rele se întâmplă între adolescenți și părinți, pentru că părinții intră în priza aceasta periculoasă, vor să câștige orice confruntare cu adolescentul. Ei să aibă ultimul cuvânt. Și se pierde în lupte mici și ratează obiectivul pe termen lung. De fiecare dată când adolescentul zice un cuvânt, eu trebuie să-i zic înapoi. Și dacă el mai îmi zice una, eu zic înapoi. Și dacă el trântește ușa, eu scot ușa din țâțân. Dacă el sparge geamul, eu scot geamul. E geamul meu, eu l-am pus. Și de ce fac asta? Ca să descurajez. Este doctrina aceasta a loviturilor descurajante. Eu îți descurajez ca să te învăț cine este șeful în casă. Eu reușesc să-mi instaurez autoritatea în casă. Eu voi fi respectat, dar asta nu face educație deloc. El va învăța să se supună, să se conformeze, dar nu va copia ceea ce este bun de la mine. Una este să formez convingeri și alta este să cultiv supunere. Sunt două lucruri complet diferite. Dacă eu mă străduiesc de fiecare dată să-i dau ultimul cuvânt și să am eu ultima replică și să țin eu lucrurile în mână, are două variante. Ori își dezvoltă un eu secret, o să meargă în altă parte să se manifeste, că acasă nu poate, ori pe bune mă respectă și învață să asculte de la mine, tot. Nici asta nu-i bine. Pentru că dacă mai târziu l-am învățat să fie un yes man, când se duce într-o firmă și se angajează undeva și patronul îl cheamă duminica, îl cheamă sâmbătă, îl cheamă luni, îl amenință, îl transformă într-un obiect și îl folosește de dimineață până seara și el niciodată nu spune ce gândește. Pentru că el a învățat să fie ascultător, el nu are personalitate. Eu l-am învățat așa. Pentru că eu nu i-am permis niciodată să vorbească peste mine și să aibă el un cuvânt de spus, diferit. Asta nu e educație. Asta mă ajută pe mine să mă impun în casă și să nu întâmpin rezistență. Îmi face o paternitate foarte puțin stresată, că toți mă ascultă, nu iese niciunul din cuvântul meu, dar nu fac educație. Copiii se învață să respecte autoritatea, indiferent dacă autoritatea are dreptate sau nu. Asta nu e ok. Pentru a fi invers, am nevoie de foarte multă disponibilitate.
Adică trebuie să fie momente în care eu mă opresc, nu zic. Pentru asta trebuie să am conștiința necesară să gestionez toate lucrurile astea. Am nevoie de lectură, trebuie să citesc și nu mă gândesc la lectura științifică, cât mă gândesc la lectura duhovnicească. Am nevoie să învăț, să citesc, să reflectez. Eu sunt blând, eu sunt înțelept, eu sunt înțelegător, eu am răbdare. Ce înseamnă să ai răbdare în educație? Deci, toate acestea trebuie să le trec iar și iar prin filtrul atenției și al judecăților mele. Am nevoie de răbdare, pentru că adolescența durează mult, nu 10-15 ani, lucrurile nu se însușite așa, deci îmi trebuie mult răbdarea și gestiunea emoțiilor negative, pentru că vom avea multe emoții negative. Adolescenții ni le dau, pentru că există această contagiune emoțională. Dacă eu îl văd pe dânsul enervat, pe mine mă enervează foarte tare. Păi eu am stat 10 ore la serviciu să vin să-mi faci tu figuri, tu care n-ai stat decât în bancă la școală, mie care am 30 de ani de când muncesc, pe banii mei, toate hainele tale de la bani, eu le-am cumpărat, tu stai pe patul pe care l-am cumpărat eu, tu respiri aerul din apartamentul unde eu plătesc chirie și tu vorbești cu mine după 10 ore de serviciu? Punem în formatul acesta, ori noi de fapt trebuie să intrăm într-un fel de gestiune a emoțiilor negative ca să-l scutim pe el de alte emoții. Bun, și ce facem? Vorbim peste o săptămână despre situația asta, când el se mai liniștește. Și eu îi spun atunci, m-a deranjat foarte tare. Nu ți-am zis atunci, pentru că mi-am dat seama că nu se poate discuta. Dintr-o astfel de discuție, el vede că uneori pot fi deranjat și să nu vorbesc. Adică el învață ceea ce se numește gestiunea emoțiilor negative. Nu trebuie să vorbești tot timpul când ești deranjat de ceva. Poate putea să te deranjeze ceva și să vorbești peste o săptămână. Când emoțiile s-au mai redus un pic și poți să te uiți rațional asupra situației respective. Asta înseamnă, de fapt, cum vede el la mine, felul în care eu mă comport și de aici învață să-și gestioneze propriile lui emoții. Dacă stăm și ne uităm alături, vom vedea că toate aceste lucruri țin de creștinism, pentru că timp înseamnă, de fapt, o viață cumpătată. Cine are timp pentru adolescenți? Cine are mai puțin timp pentru TV, care pune limite serviciului, care să nu ajungă să ne stoarcă de toate puterile. Când vorbim de disponibilitate pentru adolescenți, înseamnă jertfelnicie, de fapt. Adică să avem disponibilitatea de a ne oferi pe noi înșine lor. Da? Când vorbim de lectură, vorbim de flexibilitate, de dorințe de schimbare, asta înseamnă preocuparea pentru viața spirituală, pentru cultivarea virtuților. Nu? Răbdarea, de exemplu, este o virtute. Avem nevoie să o cultivăm. Nu putem să o obținem pur și simplu. Avem nevoie să o cultivăm. Răbdarea e ceva ce se câștigă cu foarte multă greutate. Ioan Damaschinul spune acest cuvânt. Cine nu se ostenește toată viața, cu toată puterea, cu osteneală încordată și cu grija de făptuire, nu va dobândi nicio virtute. Cine nu se nevoiește toată viața, cu toată puterea, cu osteneală încordată și cu grija de făptuire, nu va dobândi nicio virtute. Vedeți că nu zice roagă-te și o să vină virtuțile la tine, grup. Nu mai trebuie să te rogi și în rest nu mai faci nimic. Și tot așa o să vină virtuțile peste noapte. Se poate așa. Se poate așa că dacă are cineva credință câte un grăunte de muștar și spune muntele acesta mută-te, se mută și se duce. Dar cine se roagă cu o putere extraordinară și se poate bizui doar pe rugăciune, acela a ajuns tare departe, sus de tot. Bun, ce fac ceilalți care încă n-au ajuns la această rugăciune? Păi trebuie să se nevoiască toată viața, cu toată puterea, cu osteneală încordată și cu grija de făptuire, ca să totuși să dobândească ceva virtuți. Nu? Gândiți-vă că noi suntem lipsiți de răbdare ani de zile și nu lucrăm neapărat asupra blândeții noastre. Unii dintre noi spun, bunica mea a fost tot așa, mama mea a fost tot așa, eu sunt tot așa, eu nu pot să mă schimb. Medicina spune că toate lucrurile acestea se pot schimba. Medicina spune. Spiritualitatea spune dintotdeauna, dar noi nu credem acestor lucruri. Noi trebuie să cultivăm aceste lucruri. Toată viața, cu toată puterea, cu osteneală încordată, cu grija de făptuire, ca să avem ceva. Adolescenții ne testează răbdarea.
Cine nu a reușit să dobândească răbdare și blândețe până la adolescența copiilor lui, are un interval formidabil de bun să dobândească răbdarea și blândețea la adolescență. Dacă am câștigat răbdarea și blândețea, avem o șansă în plus să-l câștigăm pe adolescentul nostru. Dacă nu avem răbdare și blândețe, având în vedere instabilitatea lui emoțională, impulsivitatea lui, dificultățile lui de gestiune, va fi foarte greu să avem o relație bună cu dânsul. Mai avem nevoie de ascultare, de empatie, de flexibilitate, de abilități de comunicare, de climat emoțional, am vorbit despre asta, despre perseverență, iarăși s-ar putea vorbi. Avem nevoie de multă perseverență, pentru că schimbările nu se produc automat. Și asta unde ne duce în creștinism? Jertfelnicie, smerenie, blândețe, dragoste, credință, nădejde. De exemplu, vreau să ascult ce îmi spui, eu trebuie să mă jertfesc un pic, pentru că și eu vreau să spun niște lucruri, dar eu le pun pe ale mele în paranteză, astăzi nu spun nimic din ce m-a durut ieri și te las pe tine să vorbești despre tot felul de lucruri care ție ți se pare importante, mie nu mi se pare importante deloc, dar pentru tine, de dragul tău, o fac așa. Asta înseamnă să ne jertfim, de fapt, să ne punem pe noi pe locul 2, nu? Flexibilitatea sau abilitățile de comunicare înseamnă, de fapt, să mă fac mai mic. Când vine acasă și spune că nu-i place școala, s-a săturat de școală. Toți profesorii sunt slabi, sunt foarte slabi. Deci eu, dacă profesorii ar fi ceva mai buni, eu cred că la școală m-aș descurca foarte bine, dar sunt foarte slabi. Ce să fac cu ei, că sunt foarte slabi? Și încep adjectivele acelea, știți, nu le spunem aici. Tot felul de adjective pentru profesori, negative, rele. Noi, dacă am vrea să contracarăm, să avem ultimul cuvânt, am începe să-i spunem, dar tu știi câtă matematică știe profesorul? Tu ai învățat geografie cât știe profesorul? Tu ai predat 20 de ani în învățământ ca să vezi ce greu este și să ajungi cu nervii la pământ? Noi am putea să contracarăm fiecare afirmație pe care o face el. Da, dar asta ar însemna, de fapt, să mă impun. Nu, dacă eu aș iubi smerenia, mi-aș da seama că aici nu e un moment potrivit să discutăm despre asta. Starea lui nu e bună acum. N-are rost să-i închid gura. Că eu pot să-i închid gura, dar nu l-am educat, nu l-am format, n-am reușit să-i dau ceva. I-am dat niște argumente, doar atât. Am învățat de la mine că de fiecare dată eu răspund, eu nu mă las niciodată călcat în picioare. Nu e ce trebuie. Dar dacă aș avea smerenie și aș avea blândețe și mi-aș da seama că el nu e potrivit în momentul acesta să vorbim despre asta. Am discutat asta peste vreo 2 săptămâni, în care eu să-i spun că și eu am avut profesori care credeam eu că nu-mi dau nimic și uite, după ani de zile stau și mă gândesc și îmi dau seama că erau niște oameni extraordinari. Dar asta îi spun mai târziu, nu îi spun acum. Nu? Deci e nevoie de drag, de virtuți ca să pot să fiu un părinte bun. Nu? Climatul emoțional, acel mediu în care, uite, facem o plăcintă și astăzi vorbim numai despre lucruri bune, astăzi nu vorbim despre ce ne deranjează. Astea le păstrăm pentru altă dată. Da? Asta e o expresie a dragostei. Să las lucrurile deoparte, să nu mă concentrez pe cele negative, să cinstim sărbătoarea. Sunt canoane care spun că în ziua praznicului învierii nu se postește. Că sunt unii care vor să postească încă 2 zile atunci, în prima zi de înviere și ștergem totul acum și o să vorbim despre toate cele care ne deranjează mai târziu. Perseverența înseamnă, de fapt, să încerci în fiecare zi binele, iar și iar și iar. Păi asta înseamnă că ai nevoie de foarte multă credință în Dumnezeu și de nădejdea că, încercând cu picătura, se răstoarnă muntele. Cineva care nu are credință și nu are nădejde în Dumnezeu, foarte greu va continua să facă binele în condițiile în care celălalt trântește ușile în continuare. Îi va fi foarte greu. Dar tocmai asta e perseverența omului credincios sau omului care e plin de nădejde, că nu-l scoți din virtute, indiferent ce ai face. Îl lași în aceeași virtute în care l-ai găsit, indiferent cât de rău ești cu el. Asta e perseverența omului credincios. Cineva care nu e credincios nu poate avea atâta putere. Tot ce am spus până aici se regăsește în câteva citate. Apropo de răbdare, da? Nu ne zice Sfântul Apostol Pavel, dragostea îndelung rabdă? Noi știm asta.
Drama noastră a creștinilor este că noi știm, dar nu punem aplicații practice pe cuvintele acestea la modul concret. Pentru că asta ar însemna, în cazul părinților și a adolescenților, dragostea îndelung rabdă. Adică eu să-l văd pe adolescentul meu cu un tricou că mă fac de râs în biserică și să-l iubesc în continuare. Nu înseamnă asta dragostea îndelung rabdă? Nu, dar vine cineva și spune, vai, Doamne, e băiatul dumneavoastră. Doamne, ce tricou e asta, Doamne, ne facem de râs aici. Și eu să-l iau și să-l trag pe adolescentul meu după colțul bisericii, să-l smotocesc bine, îi bag alt tricou pe el și după aia Doamna îl vede și zice, vai, ce frumos. Și vine și mă felicită, îmi spune, foarte frumos. Da, l-ați educat. Și eu mi-am făcut praf relația cu el. El e cu urme pe față, cu părul ciufulit și apare din nou cu tricoul pus pe dânsul cum trebuie. Da? Eu, de fapt, ce fac aici? Eu n-am o relație, eu nu pătimesc deloc pentru cel pe care îl iubesc. Hristos a pătimit, s-a lăsat scuipat, s-a lăsat răstignit pe cruce pentru că ne iubea pe noi. Eu nu vreau să pătimesc pentru copilul meu. Doamne, ferește să mă facă de râs pe mine, dar te mănânc cu tot cu tricou. Nu? Asta-i zic eu. Cum? Să te duci peste cadavrul meu te duci cu tricoul ăla. Deci nu te las. Noi nu pătimim deloc. Noi, de fapt, ar trebui să spunem, Doamnă, într-adevăr, tricoul e hușchit, să știți că și mie mi se pare. Dar să vă uitați la inima adolescentului meu, să vedeți ce inimă are, fai de mine. E de 10 ori mai bună decât a mea. Și eu, pentru inima lui, i-am lăsat și tricou și tot. Eu să pătimesc, eu să mă duc la școală și Doamna să spună, știți că e obraznic? Da, Doamnă, știu că e obraznic și la mine acasă e obraznic. El vrea mai mult, el vrea să facă lucruri. Eu nu reușesc să fiu calmă, ca să-i dau și lui un pic de calm. Eu sunt vinovată, Doamnă. Eu sunt vinovat. Certați-mă pe mine, copilul nu are nimic, să știți. Asta înseamnă să ne asumăm, de fapt. Dar noi, de fapt, mergem la profesori și profesorii ne spun și diriginta zice, nu știu, Doamnă, ce să mă mai fac cu el? Și eu îi spun dirigent, nici eu nu știu ce să mă mai fac. Și începem să plângem amândoi acolo. Doamna îmi spune mie, eu îi spun ei și ne plângem și când vin acasă, nu? Asta nu e educație, asta e, unde pătimim, de fapt, nu? Dragostea este binevoitoare. Credeți că Sfântul Apostol Pavel se referea la faptul că dragostea este binevoitoare când și celălalt e binevoitor? Păi de asta este absolut firesc. Auziți, dacă cineva e binevoitor cu noi și noi nu suntem binevoitori, suntem groși de obraz, ce vorbim? Aici se referă la binevoitoare în raport cu cineva care nu e binevoitor cu noi. Nu? Da, noi facem luni niște lucruri și el nu face, noi facem și marți, el nu face, noi facem și miercuri și el nu face. Și atunci joi îi spunem, 2 săptămâni să nu mai vii la mine să ceri bani sau ceva. Gata, am ieșit. Bună ziua și atât. Îți faci singur sandwich-uri, îți speli singur, eu am ieșit din joc. Asta nu e dragoste binevoitoare, asta e dragoste care se răzbună. Am făcut luni, marți și miercuri, ți-am dat un interval, n-ai făcut, de acum o să te doară că n-ai făcut. Că dacă nu vrei de drag, o să vrei de necesitate. Asta e dragostea care nu este binevoitoare și adolescentul nu are nevoie de război pentru că el este un război în el însuși. Pentru că asta e perioada în care spuneam că este stresată. Dragostea nu pismuiește. Păi poți să faci educația adolescenților fără să pismuiești? Unii oameni spun că nu se poate. Trebuie neapărat uneori să-l ameninți cu lucruri grave, nu? Dragostea nu caută la ale sale. Păi tocmai spuneam, luni am făcut, marți am făcut, miercuri am făcut, tu n-ai făcut nimic. Nu căutăm la ale noastre, că eu am 20 de ani de când muncesc pentru tine și tot ce vezi în casă eu am făcut și asta înseamnă să caut la ale mele. N-ar trebui să fie asta. Nu se aprinde de mânie, vedeți? Ce important este că dragostea este specifică celui care își gestionează emoțiile negative. Da? Este binevoitoare și nu se mânie. Numai despre mânie am putea să mai vorbim o zi aici. Cum ne întunecă cu totul și aprecierile, și percepția, și judecățile, și deciziile, și comportamentele. Mânia stinge lumina în orice om și ce urmează nici Dumnezeu nu știe. Adică nu e în regulă cu mânia. Și dragostea nu gândește răul.
noi numai la rău ne gândim. În multe privințe, cu privire la adolescenții noștri, noi ne gândim numai la rău. Adică dacă el a întârziat jumătate de oră, noi începem să ne gândim numai la rău. Da? Toate le suferă, dragostea toate le suferă, pe toate le suferă. Aici ar intra foarte multe lucruri pe care adolescenții le fac și noi nu le suportăm bine, dar din dragoste ar trebui să le luăm, să le metabolizăm, să închidem ochii, să închidem gura, să mergem mai departe și când focul se liniștește să vorbim. Da? Toate cele bune, pe toate cele bune le crede, așa trebuie citit textul, că nu le crede pe cele rele, le crede pe cele bune. Pe toate cele bune le nădăjduiește și pe toate le rabdă. Da? Dacă le nădăjduiește pe toate cele bune, înseamnă că niciodată nu-și pierde liniștea. Că el este cu tatuaje, el este cu tricouri, nu știu de care, că ascultă nu știu ce muzică. Eu mă rog, eu continui să lucrez la relația cu el și aștept momentul potrivit să-i mai dau o picătură de nectar și cred că în următorii 5-6 ani lucrurile se vor îmbunătăți și trag nădejde și cu nădejdea aceasta merg la drum și construiesc toate celelalte. Aș putea exploda, rupem relația și după aceea nu mai primește nimeni. Deci tot ce am spus, practic, se regăsește în citatele de felul acesta pe care noi le știm. Ele sunt din Sfânta Scriptură, numai că noi din Noul Testament în cazul de față. Numai că noi nu reușim să ne sincronizăm viața și ne o punem în acord cu toate aceste locuri din Noul Testament. Am depășit un pic, mă opresc. Sper că lucrurile au fost măcar așa de început. Sunt foarte multe alte aspecte care ar putea fi luate în discuție. Mulțumesc!